che poate deveni un artista total, Dorin Stanciu. Anabela Soare are 22 de ani, vine de la Buzău, îi plac dansul și arta conversației. Cu pregătire artistică la Misiunea Franceză, talent scriitoricesc și 4 diplome internaționale pentru creație literară și interpretare muzicală, e totuși de acord cu afirmația lui Paul Valéry: diploma este inamicul de moarte al culturii. Anabela Soare! Mi se spune că, uite așa, merge pisica lui Schumacher. Miau! Așa, așa vom fi și noi. Concurs, da? Concurs, concurs, concurs. Telefoanele le știți? 0, 1, 80, 82, 0, 0, 1. Pentru cine? Pentru cine? Pentru cine? Pentru Alina, da? 80, 82, 0, 0, 2. Pentru Dorin. Și 0, 1, 80, 82, 0, 0, 3. Pentru Anabela. Dar stai, o să mă gândesc, nu s-au schimbat oare numele de telefon? Acum cu noua notație, dacă s-au schimbat, nu nicio problemă, dumneavoastră dați telefon, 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 pentru că începe etapa întâi, da? 3, 2, 1... Un elefant, un elefant ca mine, da. Gata, mergem mai departe. Dans, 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 Anabela și Banks, Ricky Martin, Anabela și baletul Bravo, Bravissimo. Capuși de zilele mele și Banks și Banks. Aplauze pentru Anabela. Mergem mai departe, mergem mai departe cu etapa a doua. Și am să-l invit pe Dorin să ne cânte și el puțină muzică. Hai! Bine, Dorin, bine. Mie nici că-mi pasă, pentru că urmează Anabela. Anabela la proba de teatru, prelucrare după Amantul anonim de George Topârceanu. Anabela. Hai.
seara, stimați spectatori și telespectatori. N-am să mai iubesc. Zisese biata mea inimă, naivă. Dar, văzând această sală, i-a căzut în recidivă. Oricum, de-o fi ca în viitor să placă stihurile mele, las mărturie tuturor că n-ați colaborat la ele. Eu cred că un spirit artistic a sesizat că teledivertismentul nu are inocență și candoare și a inițiat concursul de teletestare. Moralitatea în artă a fost pe neașteptate o chestiune gravă de actualitate. Fiindcă în țara noastră eminamente castă, niciun bărbat pe stradă nu scapă vorbă proastă. Și orice galatee, când are o aventură, se culcă și se scoală, tot cu morala în gură. S-a supărat morala și s-a scandalizat când a văzut pe scenă un pat? Un simplu pat? Dar Dumnezeu ne ierte pe alții și pe mine. Noi n-am știut că patul e un lucru de rușine. Ce credeți că școlarul lor cât de guguman n-a mai văzut pe acasă vreun pat ori vreun divan? Vreo canapeluță nevinovată care evocă cine știe ce întrebuințare? Dar dacă patul însăși evocă un mister, atunci atâtea mese de pe la minister, rămase de pe vremuri, n-ar fi și ele oare când le-am aduce în scenă demoralizatoare? Căci toată lumea știe că un bărbat de stat se culcă și pe masă când nu există pat. Chiar tu, o, tu frumoasă doamnă cu zâmbetul frivol, tu ziua ești un înger. Dar noaptea, dracu gol. Mă mir că te-ai gândit să-mi cânti o odă. De când poeții nu mai scriu, doar sexul mai azi la modă. Vai, în frunte. Cine? Cine? 1922, Alina, 1827, Dorin, 1919, Anabela, Alina e în frunte. Ok, Alina, în frunte, dar noi trebuie să mergem mai departe cu ultima etapă. La ultima etapă o invit pe Anabela la interpretare muzicală. Tu, Veneno, din repertoriul la Nataliei Oreiro. Anabela! Que me está quemando, porque este amor sin pesarlo derrama el veneno que me está matando. Me borraste de lo que pudo ser, no lo quiero ver, no lo quiero tener. Y ahora que decido dejar de perder, te lo digo y tendrás que entender. Mientras tu veneno, tu beso morir también tu juego. Tu veneno, tu ves tu vida y ya no la quiero. Tengo que decir, tengo que volver a sentir, tengo que buscar una forma de escapar. Porque tu amor es el llanto, tu amor es el fuego que me está quemando. Porque tu amor sin pesarlo derrama el veneno que me está matando. Ahora sé que lo que pudo ser, no lo quiero ver, no lo quiero tener. Ahora que decido dejar de perder, lo digo y tendrás que entender. Tu veneno, tu beso morir también tu fuego. Tu veneno, tu ves tu vida y ya no la quiero.
tal yo no la quiero. Fuego que quema, pasión que envenena. Te digo, te digo, te digo otra vez. No es un veneno el que quiero beber. Ay, pasión, pasión, muy pasión, mucho, mucho. Bueno, a cum